Ne-am obișnuit să ne bucurăm când soarta ne surâde și tot la fel ne-am obișnuit să acceptăm resemnați când soarta își adună norii peste noi. Ce să faci? Ce ți-e scris pe frunte ți-e pus, nu-i așa? Până la urmă, această zicală populară, celebră, este favorită pentru explicarea oricărui eșec uman, pentru fiecare eveniment neprevăzut și nedorit. De fapt, pentru orice se întâmplă în cursul unei vieți. În felul acesta ești exonerat și de orice responsabilitate, pentru că, nu-i așa, nu stă în puterile tale să schimbi ceea ce este stabilit mai dinainte cu privire la destinul tău. De aici a început și fatalismul, credința fermă că, indiferent ce face, omul n-are nicio putere asupra propriei existențe și este doar o frunză în vânt, o marionetă în mâinile unei forțe divine care i-a stabilit deja viitorul. Chiar și pentru aceia care nu se identifică cu o orientare spirituală anume, este acceptat faptul că unele circumstanțe sunt în afara controlului uman. Din păcate, acest concept a modelat viziunea despre viață pentru generații întregi în lunga istorie a umanității. Se pierde astfel motivația de a depune eforturi pentru a schimba ceva în viața prezentă. Dispare asumarea responsabilității pentru propriile alegeri în ce privește gândurile, emoțiile, comportamentele, conducând la o anumită stare de inerție care poate duce în cele din urmă la tulburări afective, de exemplu, depresie. Din nefericire, deși izvorât din conceptul antic cu privire la capriciile zeilor, nici creștinismul nu a adus prea multă lumină în această frământare continuă cu privire la destin, deși ar fi putut. Nici o persoană din istoria creștinismului nu a fost asociată atât de mult cu dorința predestinării ca Jean Calvin. În 1844, Alexander Schweitzer a afirmat într-o carte că predestinarea este dogma centrală a teologiei lui Calvin. Totuși, nu Calvin este cel care a inventat doctrina predestinării și nici nu este singurul din istoria creștinismului care a susținut-o. Aceeași învățătură se găsește la Luther, Melanchthon, Bucer și Zwingli. Fiecare a scris câte ceva despre predestinare în stil propriu, însă în toate punctele ei esențiale au avut aceeași poziție. În perioada creștinismului medieval, aceeași învățătură poate fi găsită la Gregorii de Rimini sau la cel mai influent teolog al lumii catolice, Toma d'Aquino. De fapt, teologul care a conturat prima doctrină a predestinării este Augustin, iar Calvin l-a urmat îndeaproape. Dar Augustin de unde? Desigur, influențat de vechea filozofie greacă. Și nici creștinismul răsăritean nu a fost departe. Noi numim predestinare decretul veșnic al lui Dumnezeu prin care a decis în sine ce a dorit să fie cu fiecare om în parte. Așa sună definiția lui Calvin. Adică, Dumnezeu alege să facă ce vrea cu cine vrea, căci pe unii i-a ales pentru viață veșnică, iar pe alții pentru o sândă veșnică. Și aceasta indiferent de alegerea individuală a omului. Aceasta ar anula libertatea de alegere, rolul mântuitor al lui Hristos și, desigur, judecata lui Dumnezeu. De ce să fii judecat pentru ceva ce ți-a fost stabilit mai dinainte? Ai rămâne surprins, probabil, să descoperi că nu există un astfel de concept în Biblie. Ioan 3,16, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Dacă este vorba de un destin, atunci destinul este viața veșnică. Și mai ales este o problemă de alegere rațională și conștientă, pentru că Dumnezeu a spus: iată, îți pun azi înainte viața și binele, moartea și răul. Alege viața ca să trăiești. Sună mai bine, nu-i așa? Dacă vrei să afli mai multe, urmărește Top 7 lucruri din Biblie despre predestinație.